Bună, dragii mei! Eu sunt Beatrice, bine ați venit pe canalul meu! Astăzi vă invit să pregătim un clafoutis cu cireșe. Este o rețetă clasică cu origine din Franța și reprezintă o adevărată explozie de cireșe. Haideți să începem! Mai întâi vom îndepărta sâmburii de la cireșele bine spălate. Putem face acest lucru fie folosind, uite așa, o ustensilă specială pentru scos sâmburii sau o altă metodă la fel de eficientă este cu ajutorul unui pai ceva mai gros. În rețeta tradițională, sâmburii de la cireșe nu se scot, pentru că și ei dau o aromă specifică prăjiturii, una asemănătoare cu cea de migdale, așa că dacă nu vă deranjează, bineînțeles puteți omite acest pas. În loc de cireșe puteți folosi vișine sau alte fructe precum smeura, coacăze, prune, caise și așa mai departe. Aranjăm cireșele într-un vas uns bine cu unt și pudrat cu zahăr, după care vom trece la pregătirea blatului. Vasul meu are o formă ovală cu dimensiunile de 21 pe 26 de centimetri. Însă această rețetă poate fi pregătită într-o formă rotundă cu diametrul între 24 și 26 de centimetri. Într-un vas încăpător punem ouăle la temperatura camerei, zahărul și puțină sare. Amestecăm totul împreună timp de aproximativ 1 minut cu ajutorul unui tel. Adăugăm pastă sau extract de vanilie și puțină coajă de lămâie. Rolul coajei de lămâie în cazul dat nu este atât de mult pentru a reda prăjiturii gustul de lămâie, dar pentru a-i oferi puțină vibranță și a scoate în evidență cireșele. Iar în loc de vanilie, o altă variantă potrivită ar fi puțină esență de migdale. În orice caz, folosirea aromatizanților este foarte importantă în această rețetă și nu vă recomand să le omiteți, altfel prăjitura va avea un gust foarte plat. Adăugăm laptele și le incorporăm, după care vom cerne făina. Făina vă recomand să o incorporați în 2-3 etape pentru a evita formarea cocoloașelor. Acest aluat este unul destul de lichid, poate puțin mai gros decât cel de clătite, așa că în niciun caz nu vrem să avem cocoloașe de făină. La final adăugăm untul topit și răcit și îl incorporăm bine în compoziție. Platul este gata, după cum vedeți este foarte simplu de pregătit, iar acum îl vom turna direct peste cireșele pregătite mai devreme. Dăm prăjitura la cuptorul preîncălzit la 180 de grade pentru aproximativ 45-50 de minute sau până când trece testul scobitorii. Prăjitura este gata, pe măsură ce se va răci ea se va desprinde de pe marginile formei. Această prăjitură se servește în stare bine răcită, o presărăm cu puțin zahăr pudră și la dorință putem decora cu cireșe sau alte fructe proaspete. Prăjitura a ieșit foarte aromată, e plină cu cireșe. Personal, cred că cu vișine ar fi ieșit și mai bună, însă aceasta este o părere subiectivă, întrucât sunt o mare iubitoare de vișine. Linkul către rețeta integrală scrisă și lista la toate ingredientele folosite în această rețetă le veți găsi în descrierea acestui video. Iar eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine și vă doresc o zi cât mai delicioasă în continuare. Poftă bună! Pa, pa!